Bun venit tuturor la horoscopul pentru luna iunie. Înainte de a merge pentru fiecare ascendent, doresc ca toată lumea să preia această informație, pentru că cele mai importante planete, Saturn și Jupiter, acum în acest moment, sunt benefice pentru unii și pentru alții poate că nu sunt. Ceea ce trebuie să știți caracteristic este mișcarea lor în tranzit. Și, bineînțeles, dacă doriți în realitate să vedeți care este efectul real asupra voastră ca indivizi, deci la nivel de individ personal. Acest videoclip este generalizat. Vreau să știți câteva informații prețioase. Vor fi pe fiecare ascendent, mai ales cu tranzitul lui Jupiter, iar cei care doriți la nivel de individ, pe Join, deci să știți că nu este scump pe Join și l-am pus la un preț favorabil pentru toată lumea, pentru a vedea într-adevăr care este tranzitul și ce îți oferă. Printr-un sistem de calcul care noi îl facem în astrologia vedică și care de fapt îți aduce realitatea sau îți spune într-adevăr dacă într-adevăr acea perioadă este benefică specific pentru tine la nivel personal. Comentariile pe care le aștept pe Join Account sunt private în mare măsură dacă vor fi puse în comunitatea privată a membrilor. Cei care nu doresc să fie publice, atunci pot merge pe comunitate și după ce voi răspunde la comentariul lor, pot de fapt să-mi aducă la cunoștință tot printr-un alt comentariu pentru a fi șters datele personale. Nu este nevoie să-mi dați numele, ci pur și simplu să-mi dați data de naștere, ora de naștere și localitatea de naștere pentru a avea un răspuns prompt, dar nu înainte de a viziona videoclipul respectiv pe Join. Veți învăța lucruri simple și practice pe Join. Cine vrea să aibă de-a face cu cursuri mult mai avansate, atunci ar trebui să se înscrie pe contul de Telegram, unde este un grup privat cu înscriere, dar mai este încă un grup de Telegram public. Toate aceste date le aveți în descrierea fiecărui videoclip. Și în cel public să știți că aveți foarte multe informații la care vă poate ajuta zilnic. Deci, cu acestea fiind, voi începe prin a redacta mai întâi poziția lui Saturn pentru a înțelege ce se întâmplă în această perioadă general și este valabil pentru toată lumea. Cei care doresc să meargă pe Join sunt bineveniți. Acolo vor fi videoclipuri în care vom explica tranzitele și în același moment ne vom folosi de hărți cu acordul vostru, fără vizualizarea numelui persoanei respective, ce se poate întâmpla. Și puteți, bineînțeles, să comentați fie în comunitatea privată, fie, bineînțeles, cei care aveți numerele de contact ale mele. Ce aș dori să vă spun este că membrii nu vor fi publici. Deci, în majoritate am fost rugată ca cei care se vor înscrie să nu fie publici. Pur și simplu veți vedea public numai cei care sunteți ca membri, dar canalul nu va arăta, de fapt, contul vostru de Google sau cei care ați intrat, de fapt, ca membri. Asta este, de fapt, la
alegerea voastră. Dar eu am făcut privat pentru că poate că cineva nu își dorește, mai ales că YouTube-ul este un mediu public, poate că nu își dorește să fie de fapt public și contul lui Google la join și a fi văzut de fapt pe acest canal. Deci respect în același timp și ceea ce ar trebui să fie privat. Cu acestea fiind, începem mai întâi cu Saturn. Ca informație, Saturn, în primul rând, se află în pești până în 2027. El tranzitează acum în pești, deci numerele pe care voi le vedeți în colțuri sunt, de fapt, numerele semnelor zodiacale. Începând cu ascendentul, casa a doua fiind în Leu, casa a treia fiind în Fecioară. Deci aici avem numărul 12 și atunci înseamnă că Saturn este în pești. El tranzitează în acest moment în constelația Nakshatra Revati, care este ultima nakshatră din cele 27. E un fel de a spune sfârșitul se sfârșește. Ce se sfârșește? Se sfârșește de fapt ceva karmic, capitole neterminate, emoții nedorite. Poate că unii dintre voi vă apropiați foarte mult spiritual sau poate că unii dintre voi închideți un ciclu lung, unii dintre voi poate doriți să călătoriți. Vedeți voi, Revati, nakshatra respectivă, în care se află, constelația în care se află acum Saturn, este guvernată de Mercur. Și posibil pentru unii dintre voi să vă simțiți pur și simplu pierduți, fără direcție, emoțional obosiți. La un moment dat, poate chiar vă întrebați dacă mai există Dumnezeu. Și de ce? Pentru că este, de fapt, ultima stație înainte de a urca în ultimul tren karmic. Deci, în această perioadă puteți călători, posibil să găsiți multe lucruri pierdute și veți căuta și un loc spiritual pentru a vă izola pentru câteva zile, pentru că asta face Saturn de obicei. Atât timp cât Saturn va fi în Revati, nu vor fi obstacole în schimb. Vă recomand un remediu simplu care vă va ajuta enorm. Fie că sunteți în dașa Saturn, fie că aveți obstacole în viața voastră, faceți donație de mâncare caldă la bătrâni. O să vă ajute enorm și mai ales sâmbătă. Dacă vreți într-adevăr o rezolvare a problemelor rapidă, să știți că Revati, această nakshatră, va aduce de fapt rezolvarea problemelor cu ușurință, cu diplomație, cu o vorbire dulce, să-i zicem, cu încredere în voi. Ceea ce veți vedea iarăși aici este că Saturn vă aduce de fapt în Revati, vă aduce cu ușurință să vindecați, pentru că va avea de face cu Mercur. Mercur fiind cel care comunică, asta înseamnă că toate meseriile legate de comunicare, dar și de vindecare, consilieri, ghizi, antrenori, vindecători, astrologi, consultanți, mentori. Poate unii vă căutați mentorii, să știți că veți găsi în această perioadă, sau cei care încearcă să rezolve niște probleme sau poate că voi căutați pe cineva care să vă rezolve problemele.
Deci, încearcă să pur și simplu să vină în viața voastră oameni care poate chiar au nevoie de sfatul vostru. E un fel de a spune, poate că intră oamenii în viața voastră sub forma de, nu știu de ce, dar când vorbesc cu tine îmi dă claritate. Deci acest lucru cu siguranță unii dintre voi le veți avea și mai ales dacă sunteți persoanele care într-adevăr îi ajutați pe ceilalți. Mulți dintre voi, să știți, cu Saturn în Revati veți închide multe faze ale vieții. Veți dizolva obstacolele respective, posibil să intrați într-o tranziție superioară. Mulți dintre voi veți ajuta animale de casă, mulți iubitori de animale. Aici este și o dezvoltare a partea agriculturii, pentru că Saturn are de-a face cu lucrul pământului, fermierul. Vor avea o mare expansiune și o creștere, de fapt, centrele veterinare. Și, în general, să știți că orice este legat de natură, Mercur fiind verde, înseamnă verdeață și Saturn, pământul și tot ce ține de agricultură, de fapt. În Revati, poate că mulți dintre voi vă veți reloca, migra la distanțe mari în exterior, plus tot ce ține de călătorie, aș spune, logistics, ospitalitate, hoteluri, turism, aviație, transport, import-export, vor excela în această perioadă. Și în același timp, dacă ești cineva care poate calma oamenii, care pot să folosești o negociere pacifistă, vei deveni un fel de porumbelul păcii, pentru că vei ști cum să vorbești cu oamenii. Lecția pe care o învățăm aici toți este că nu trebuie un război pentru o victorie. Dacă știi cum să folosești bunătatea, dacă știi cum să folosești vorba bună, întotdeauna există o victorie. Dar asta, bineînțeles, depinde în ansamblu și de cei cu care voi sunteți împreună, cu cei pe care îi aveți, de fapt, în jurul vostru. Și cel mai frumos, nu contează cât de haotică este viața zilnică, pentru că la sfârșit, cu Nakshatra Revati, un ajutor neașteptat apare de undeva. Poate apare de la o persoană, poate apare o oportunitate, poate că e o trecere de la o situație la alta cu calmitate, poate că într-adevăr există o soluție. Deci, mai ales cei care aveți de-a face cu o clientelă, cu oamenii față în față, profesori, doctori, consilieri, astrologi, faptul de a servi, pentru că asta face Saturn, ajută, este mai presus de orice profit financiar, pentru că ajuți. Acum voi enumera de fapt, în formă generalizată, să-i spunem, poziția lui Jupiter în diferite case și semnificația care reprezintă pentru voi, mai ales în semnul zodiacal. Pentru că Jupiter tranzitează în Rac, pentru cei care sunteți în semnul zodiacal al Racului. Ce se întâmplă de fapt? Fiind în prima casă, mulți dintre voi posibil să aveți de-a face cu o relocare sau plecați de pe pământul natal. Posibil să fie o creștere a cheltuielilor. Nu vă înțelegeți cu neamurile, nu cu familia voastră, cu cei cu care sunteți, cu neamurile nu vă înțelegeți și sunteți obosiți mental. Ceea ce denotă că într-adevăr doriți să fiți undeva singuri. Deci acest Jupiter asta va aduce. Acum, dacă vom lua
Jupiter exaltat, ce anume îți poate da? Îți poate da învățare pentru că automat va face trină în casa a cincea. Deci învățare, înțelepciune, o judecată bună, maturitate spirituală. Și eu zic că vei avea impresia că viața îți cere mult prea mult la așteptările pe care le are. Deci așteptările pe care le are viața de la tine sunt mult mai mari și lucrul acesta, bineînțeles, că te obosește. Dacă vom lua în sensul, deci avem racul și am spus că dacă este în prima casă și atunci pentru a fi în a doua casă vom lua de fapt Gemeni. Atunci când pentru ascendentul Geamăn, racul va fi în casa a doua. Corect? Este una dintre cele mai importante case pentru că este casa banilor. Ce e posibil? E posibil o creștere financiară, expansiunea familiei, poate nou-născuți, îmbunătățire oratorică, pentru că aici sunt primele vorbe când vă nașteți în casa a doua, recunoaștere din partea autorităților, o influență puternică de comunicare, dar mare atenție la cuvintele pe care le folosiți aici, pentru că Jupiter are o greutate specifică și atunci puteți să deschideți uși importante sau puteți să le închideți pentru totdeauna. Deci, mare atenție felul în care faceți o afirmație sau ce veți spune. Tranzitul lui Jupiter pentru ascendent în Taur. Jupiter va fi în casa a treia. Și asta înseamnă pentru unii dintre voi o schimbare de profesie. Deci pentru cei care într-adevăr doriți această schimbare, aici va fi foarte multă muncă, posibil să fie o separare de cercul familiar, să-i spunem, sau chiar de prieteni. Și bineînțeles, aici, cu siguranță, unii dintre voi veți avea obstacole înainte de succesul pe care îl doriți. Deci e un efort mare, dar va întârzia, de fapt, succesul acela. Pentru ascendent berbec, Jupiter va fi în casa a patra. Și ce înseamnă? Că toată atenția voastră este la casa voastră și pentru unii dintre voi posibil într-adevăr să începeți o renovare. uh, Poate că unii dintre voi vă cumpărați o proprietate, poate că unii dintre voi vă cumpărați un vehicul, pentru că în casa a patra avem și confortul și vehiculul. Aici este o casă naturală a emoției, fiind o casă care este de fapt guvernată specific, carca lunii, deci aici avem emoția lunii, mama și confortul, pacea, liniștea. Știți de ce? Pentru că în casa a patra noi avem pacea aceea pe care noi ne-o dorim în momentul în care ajungem acasă. Și atunci, cu un Jupiter exaltat, îți dă mai multe treabă sau poate că îți dă mai multă emoție. Voi aici căutați liniște sufletească. Asta este cel mai important pentru voi. Mergem cu pești pentru a vedea pe Jupiter în casa a cincea. În casa a cincea, să știți că Jupiter este extrem de favorabil, chiar dacă îl avem pe Saturn în pești în prima casă. Aici avem de-a face cu romantismul, nașterea unui bebeluș, creativitate, recunoaștere, o investiție, un merit spiritual în casa a cincea. Este o perioadă când binecuvântările vin prin a te bucura pur și simplu de viață. Este felul în care râzi, mulțumești Universului că existi, că ai șansa să zâmbești
Și aici bucuria vine prin cineva care te face să râzi, să te bucuri pur și simplu de ceartă și vei face ca un fel de comedie din orice și oricine vrea ca să se certe cu tine. Deci vei schimba pur și simplu subiectul, pentru că aici este un fel de micul Buddha care râde în continuu. Pentru vărsători, ascendent în vărsător, Jupiter va fi în casa a șasea. Aici este un tranzit extrem de practic și în detaliu aș spune că aici veți ține pasul cu competiția și competitorii. Deci nu numai veți ține pasul, posibil chiar să câștigați în fața celorlalți, vă dați datoriile, iar cei care doresc să facă un împrumut pentru a lua ceva pe termen lung, să știți că este cea mai bună perioadă în care ei pot face lucrul acesta, adică vărsătorii, pentru că Jupiter este în casa a șasea. Și aici este ceva extraordinar de frumos, mai ales atunci când avem și un soare în casa a 12 mici secrete astrologice în care vă ajută să câștigați într-un credit. Se îmbunătățește sănătatea, pentru că aici sunt bolile. Depășiți orice încercare în casa a șasea și chiar dacă responsabilitățile voastre cresc, să știți că Jupiter vă va ajuta să găsiți o eventuală soluție. Deci ceva care să, într-adevăr, să vă ușureze viața. Jupiter în casa a șaptea pentru ascendent Capricorn. Este cea mai bună poziție pentru relații și în special pentru căsătorii, mai ales cei care doresc să se căsătorească, mai ales ascendenții, Capricorni, fie că este soțul sau soția. Viitorul soț sau viitoarea soție, se întâmplă deci cel care este de fapt ascendent în Capricorn. Aici este cu siguranță o perspectivă de căsătorie, colaborări pe care le aveți în afaceri, negocieri, oportunități de călătorie. Specific în casa a șaptea, să știți că, în general, este foarte bine venit, mai ales atunci când dorești să ai, sau mai bine zis, să colaborezi, să faci afaceri cu cineva. Dar noțiunea de afacere și de a câștiga în afaceri este, de fapt, Mercur. Mergem cu Săgetător și Jupiter merge în casa a opta. Deci pentru ascendentul Săgetător, Jupiter va fi în casa a opta. Aici simți că totul încetinește. Poate că faci o cercetare mult dorită, poate că ai un interes aparte către studii oculte, poate că vrei să studiezi astrologie, psihologie, vindecare emoțională karmică. Aici nu se vede un succes vizibil, pentru că este un fel de în spatele cortinei, ascuns. Asta face casa opta. Dar pentru tine este o evoluție interioară care te satisface enorm. Pentru Scorpion, Jupiter va fi în casa nouă. Ei bine, să știți că aici simțiți de fapt cum creșteți. De ce? Pentru că în casa nouă este mărgăritarul coroanei. Aveți mult noroc, grație divină, călătorie în locuri sfinte, cu siguranță pentru mulți dintre voi. Și chiar vă gândiți să mergeți undeva, scorpionii, ascendenții scorpioni. Succes în carieră, susținere din partea celor bătrâni, posibil chiar și părinții sau bunicii, străbunicii.
Vedeți voi, în momentul în care Jupiter intră în casa noua, multe lucruri se așează în mod natural, fără un efort aparte. Dar încă o dată depinde pentru fiecare în parte de harta lui natală și de punctele pe care le avem pe sistemul Ashtagvark. Acolo se vede realitatea. Dar are o influență Jupiter, din nou, exaltat pentru voi. Pentru balanță, Jupiter este în casa a 10, casa carierei, bineînțeles. Cariera, bineînțeles că devine pentru voi o temă principală, ca pentru toată lumea. Noi mergem pe o carieră, dar vedeți voi că în astrologie noi putem să spunem dacă acea carieră pe care tu ți-ai ales-o nu aduce bani sau, din potrivă, îți aduce mai mult stres decât bani. Astea sunt niște poziții magice în harta ta natală și dacă eventual dorești să mergi să faci bani, atunci înseamnă că trebuie să-ți schimbi de fapt jobul tău, serviciul tău, să faci ceea ce îți este menit în funcție de harta ta natală pentru a scoate bani. Deci, pentru balanță, casa a 10-a, aici cu siguranță crește vizibilitatea voastră, succesul, dar cresc și responsabilitățile pentru că aveți de-a face cu casa a 10-a. E posibil o restructurare a carierei și aș spune că ești împins să ieși afară din zona ta de confort pentru a prelua mai multe responsabilități decât ai crede tu în momentul acesta. Da? Deci, la un moment dat, trebuie să te aștepți că vor veni și acele responsabilități. Mergem cu ascendentul Fecioară, unde Jupiter intră, de fapt, în casa a 11-a. Nu uitați, casa a 11-a este, de fapt, casa dorințelor. Este cea mai puternică poziție pe care o puteți avea, sincer. Chiar și cei care sunteți ascendent fecioară cu Jupiter retrograd. Să știți că este cea mai bună poziție pentru voi. Acum este momentul oportun în care să excelați. Chiar dacă doriți să vedeți pe join ce punctaj aveți la casa respectivă, cât vă ajută, dar măcar să vă dați seama că acel efort va scoate ceva. Deci, special pentru fecioare, Jupiter fiind în casa 11-a, aici sunt câștiguri financiare, promoție, oportunități noi. Poate chiar doriți să vă schimbați jobul. Asta este perioada cea mai bună în care vă puteți schimba până în noiembrie, cel târziu la începutul lui noiembrie. Deci aveți tot timpul pe vară, alții pleacă în vacanță, voi vă trebui să faceți ceva nou sau poate vă restructurați, cum s-ar zice, pe jobul pe care îl faceți. Iese ceva la iveală, o oportunitate la care nu-i puteți spune nu, chiar dacă va trebui să călătoriți sau chiar dacă ține de călătorii internaționale, la care veți câștiga financiar. Odată așezat aici, înseamnă că vă așează de fapt viața și poate că pentru mulți dintre voi ceva la care ați muncit foarte mult, ați încercat să faceți mai mult și nu a ieșit nimic, absolut nimic, sau v-ați așteptat poate la mai mult decât era posibil. Abia acum, cu Jupiter în casa 11-a, se așează multe lucruri în favoarea voastră. Și asta înseamnă că vă îndeplinește dorințele. Nu vom spune câte dorințe, pentru că în funcție de fiecare, la nivel de individ, fiecare are ceva de spus, dar să știți că este ceva la care ați așteptat de foarte mult timp. Eu îi spun acest tranzit este tranzitul cu rezultate. Imaginați-vă că Jupiter trece printr-un semn zodiacal un an de zile.
Imaginați-vă că nu aveți posibilitatea în fiecare zi să faceți ceva. Voi puteți să faceți remedii, puteți să schimbați ceva, dar dacă la momentul oportun planeta respectivă nu vă facilitează, puteți să munciți de 10 ori mai mult și să aveți rezultate după 10 ani. Deci, fecioarelor, vă spun că acum este momentul oportun în a schimba ceva total în viața voastră. Și efortul pe care îl depuneți, aici se va vedea. Câștigurile vor veni. Succes! Pentru leu, Jupiter este în casa a 12-a. Cheltuielile cresc, dar n-aș spune cheltuieli în general, cheltuieli care veți cheltui bani. Aici poate fi și o cheltuială pozitivă. De ce? Pentru că în momentul în care ești în axă cu casa a 6 în opoziție, dacă faci un credit pentru a-ți cumpăra o proprietate, acest Jupiter, de fapt, în casa a 12 îți aduce un credit pentru o casă, deci pe termen lung. Deci nu e necesar ca acele cheltuieli să fie niște cheltuieli la care să pierzi, de fapt, ceva temporar, să-i spunem. Posibil pentru unii dintre voi, casa a 12-a să fie călătorii. Poate că unii dintre voi aveți conexiuni cu un job, ceva ce ține de exterior. Poate prieteni, colegi, ceva la care doriți să împărtășiți, pentru că are de face cu casa a 12-a. Și pentru unii dintre voi poate fi chiar un centru holistic, da? Retratare, să-i spunem. Dar eu aș spune că în casa a 12-a îți spune de fapt să te debarasezi, să zicem, de ceva vechi, de ceva care te-a ținut pe loc. Fie un loc în care nu câștigai, fie o relație în care nu ai nimic de câștigat și îți pierzi vremea. Pentru că Jupiter în casa a 12-a îți aduce un câștig fabulos. Chiar dacă ai cheltuit ceva, te răsplătește pentru ce ai făcut efortul respectiv și îți poate aduce ceva. Deci, cu alte cuvinte, ascendenții, Fecioară, Taur, Pești fac bani și mult mai mult decât atât și le doresc mult succes. Asta nu înseamnă că și ceilalți care, de fapt, posibil să nu fie o poziție extraordinar de bună generalizată, în momentul în care veți intra pe Join, poate că unii dintre voi chiar aveți marea surpriză să fiți ajutați pentru că acel punctaj, analiza respectivă este foarte mare și pentru voi să fie ceva benefic. Generalizat ne arată cu totul altceva. Dar în momentul în care îl vezi la nivel de individ, îți spune mult mai multe. Asta depinde de fiecare dacă dorește într-adevăr să intre pe Join. La sfârșitul acestei prezentări vă spun că există această metodă reală nu pentru a vă speria, ci pur și simplu pentru a accepta ceea ce este de fapt în viața reală și dacă într-adevăr există șansa să faci din ceva din ceea ce este generalizat. Pentru că asta vă spune în realitate. Cei care doresc sincer să știe ce le poate oferi acest tranzit, îi invit pe Join. V-am spus de la bun început că membrii nu vor fi vizibili. Am ales să fie privilegial, confidențial, în folosul tuturor, iar comentariile pe care le veți lăsa cu datele voastre de naștere vor avea
un răspuns prompt, scurt, din care să înțelegeți ce se întâmplă în viața voastră și posibil pentru unii dintre voi poate va fi un mic remediu. În măsura în care pot să răspund la toată lumea, prompt, voi răspunde la toată lumea, dar posibil să fie o decalare dacă unii poate scrieți un comentariu la miezul nopții, este normal că nu pot să răspund la acea oră. Depinde de fusul orar. Vă invit să mergeți pe Telegram, cel public. Cei care doriți să studiați mai multe despre astrologie, vastu, numerologie, chiromantie, Ayurveda, puteți intra pe cel cu abonament, unde sunt mult mai multe informații, chiar și la nivel personal, și unde sunteți tratați la nivel personal. Iar cei care doriți într-adevăr să faceți cursuri de vastu, de astrologie, numerologie, le puteți găsi pe pagina mea la produse. Cu acestea fiind, eu vă doresc o lună excelentă, fabuloasă, plină de bucurii, să aveți încredere în voi, să aveți încredere în ce manifestați pozitiv, pentru că este mult mai ușor să te gândești la ceva negativ și imediat îl atragi. Ce ar fi să vă gândiți la ceva extrem de pozitiv? Și am să vă spun un truc acum. De fiecare dată când aveți de-a face cu cineva care se enervează sau poate că are nevoie de ajutorul vostru și e ceva haotic, întotdeauna dați-le un pahar cu apă rece, după care puteți să vorbiți cu ei ca să se calmeze. De ce? Luna este mintea, este apa. De ce rece? Rece este Saturn, disciplină, calmitate. Dați-le un pahar cu apă rece, dar să bea paharul ăla cu apă rece, măcar pe jumătate, pentru a se liniști. Um, din, uh, din experiențele multora, am realizat că uneori atunci când ai și un mic accident, sau mai ales pentru copii, vorbesc de accidente mici, dar chiar și ceva mai care te sperie de fapt, este bine nu numai să puneți ceva rece în creștetul capului. Este bine să mâncați înghețată. Acum, nu faceți mici accidente, comic, o spun acum, pentru a avea această înghețată, cutie de înghețată, dar să știți că într-adevăr ajută psihologic. Pentru că atunci ești distras de la ceea ce ți se întâmplă, chiar și o frică sau ceva care ți se întâmplă. Și poate că ați observat de multe ori în filme cum mulți care au ceva nestatornic în minte sau îi preocupă ceva, merg direct la frigider pentru a lua înghețata. Deci, cu acestea fiind, vă doresc mult succes, ne reauzim, aștept întrebări astrologice, nu la nivel personal, pe comentarii, care pot da răspunsuri pe acest canal și pentru a fi cu mare ușurință să învățați cât de cât despre voi, astrologia, cum să o folosiți pentru voi în folosul vostru și, bineînțeles, remedii care vă pot ajuta. Dar unul dintre cele mai bune remedii este să donați. Donațiile pentru Jupiter, donațiile pentru toate planetele cu ziua lor specifică. Numai bine, la revedere și ne auzim. Și mulțumesc că sunteți aici cu mine și pentru mine.